libertăți. Vor exista oameni liberi, independenți. În clipa în care banii cash vor dispărea și vor fi înlocuiți 100% cu bani electronici, bani aflați în bănci și administrați printr-un chip, stăpânii băncilor vor deveni atotputernici. Orice om, orice asociație, orice grupare care este ostilă sistemului va putea fi blocat, distrus prin blocarea chipului, prin blocarea surselor de finanțare. În clipa în care banii cash vor fi 100% substituiți de către banii electronici, va începe o nouă eră, sclavia mondială. Unde ne va duce noua ordine mondială? La o lume cu câteva sute de stăpâni, câteva mii de administratori ai proprietăților, administratori regionali și locali, câteva sute de mii de polițiști, jandarmi, militari ce vor controla masele, vor înnebuși din fașă orice tentativă de revoltă a sclavilor și restul lumii, sclavii, cuminți și ascultători. Lumea de azi trece printr-o etapă de tranziție de la democrație la noua ordine mondială. Trăim vremuri în care oligarhia vine la putere. Ce înseamnă asta? Înseamnă trecerea lentă, treptată a activelor statelor în proprietatea corporațiilor. Instaurarea oligarhiei este un proces aflat în plină desfășurare în multe țări ale lumii și înseamnă privatizarea statului. Țările intră pe de-a întregul în proprietatea oligarhilor, ca fenomen firesc a creșterii fără măsură, neîngrădit, a marilor averi. Banii mulți înseamnă putere, înseamnă coruperea politicienilor, a partidelor, a guvernelor, în scopul creșterii acestor mega averi. Oligarhii își trec în proprietate toate marile active ale statelor, iar conducătorii politici au devenit angajații lor, marionetele lor și nu reprezintă poporul. Democrația a rămas doar un brand frumos, bun de amăgit prostimea. Democrația înseamnă azi că oligarhii să vă pună să alegeți între 2, 3, 5, 10 politicieni, dar care toți sunt în slujba lor. Nu contează pe cine votați. Tot pentru ei, în folosul lor, al oligarhilor, vor lucra. Practic, Parlamentul, Guvernul, președintele nu vă reprezintă pe voi. Chiar dacă asta e aparența, chiar dacă asta sunteți lăsați să credeți. În fapt, conducătorii sunt doar niște biete marionete în mâinile oligarhilor și îi reprezintă doar pe aceștia și interesele lor. Dacă în mediul corporatist conducerile sunt, în cele mai multe cazuri, meritocrate, bazate pe valoare managerială, dovedită prin teste, examene, concurs, în cazul politicienilor, oligarhii nu au niciun interes ca aceștia să fie foarte deștepți, să fie capabili. Cu cât sunt mai incompetenți, mai proști, mai răi, mai lacomi, cu atât sunt mai docili și mai ușor de manipulat. Cu cât sunt mai păcătoși, mai plini de bube, mai șantajabili, cu atât sunt mai ușor de controlat și stăpânit. Sclavagism modern. Veți avea drepturi mai multe decât sclavii din antichitate. Dar veți fi permanent supravegheați. NSA, Big Brother, CIA. Veți fi monitorizați permanent prin chipuri instalate sub piele și la cea mai mică greșeală veți fi pedepsiți. Veți munci ca furnicile. Toată viața veți fi disciplinați și ascultători. Vă veți uita la televizor, la ceea ce cred ei că trebuie să vedeți. Veți face sex așa cum cred ei de cuvință că trebuie să faceți. Veți mânca ceea ce vă vor spune ei că trebuie să mâncați. Vă vor vaccina ca pe animale, cu ce cred ei că trebuie să vă vaccineze. Vă vor fi educat copiii în spirit sclavagist, de supunere și subordonare. Repartizarea bogăției mondiale. Averile milionarilor
din cele mai puternice economii ale lumii se vor dubla până în 2020, ajungând la suma totală de 202.000 de miliarde de dolari, potrivit unui raport Deloitte. Statisticile cu privire la pragul milionarilor cu peste 5 milioane de dolari arată că aceștia reprezintă 0,1% din populația lumii și controlează 22% din bogăția planetei. Studiul celor de la FMI este însă mai cuprinzător, bazat pe informații din 100 de state. El constată că veniturile celor mai bogați 10% din oameni au crescut de 9 ori mai mult decât veniturile celor mai săraci 10%. Concentrarea bogăției mondiale este spectaculoasă. Jumătate, adică 110.000 de miliarde de dolari, este deținută de mai puțin de 1% din populație, iar numărul miliardarilor a crescut cu 16% în 2014 față de 2013. Victimele principale ale acestei inegalități crescânde nu sunt neapărat cei săraci, ci clasa de mijloc, cei mulți, coloana vertebrală a oricărei economii sănătoase. Clasa de mijloc a fost prinsă între cei foarte bogați și cei foarte săraci, care în țările dezvoltate sunt protejați de salarii minime. Economiștii au mai observat că dereglementarea pieței muncii, solicitată cu fermitate de către FMI și statele pe care le creditează, duce la o creștere cu 10% a veniturilor celor bogați, în timp ce reduce puterea de cumpărare a celor din clasa de mijloc. În anul 2015, 52% din avuția lumii se afla în mâinile a 20% din bogații planetei. Iar până în 2020, 80% din populația planetei va trebui să se mulțumească numai cu 5,5% dintre bogății, așa cum se estimează într-un raport citat de Le Monde. Potrivit studiului, în perioada 2010-2014, averea primelor 80 de persoane, cele mai bogate din lume, a crescut cu 600 de miliarde de dolari, în timp ce s-a diminuat la jumătate averea pentru cea mai săracă parte a populației globului. Acesta este rezultatul economiei capitaliste neoliberale. Polarizarea societății, scăderea puterii de cumpărare din cauza maximizării profiturilor corporațiilor și spirala crizei. Acesta este rezultatul politicii neoliberale, duse de către conducătorii SUA în ultimii 20 de ani. Nu întâmplător. Cei ce au susținut și impus acest sistem au făcut-o cu bună știință, cu un scop bine definit: instaurarea noii ordini mondiale. Capitalismul neoliberal, impus întregii planete, lumii occidentale,